Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Cu burtica plină, odihnit, cu hainele curate, parcul iau de la zero, de la kilometru zero, aici de la Tășu, mă așteaptă munții Călimani. Hai, cale bună! Și cum se face că e o zi de 1? E 1 octombrie și pornim, dragilor, în munții Călimani. Aici începe traseul, bandă roșie și spune că sunt 24 de ore până pe vârful Pietrosul Călimani, prin vârful Străcior, Curmătura Tihului. Sper să ajung în Curmătura Tihului, unde e un refugiu. Până pe Pietrosul sunt 40 de kilometri. Haide, haide! Părăsim asfaltul și ne spune că până în Șaua Bistricior, prin vârful Buba, Șaua Terha, vârful Viișorul, vârful Străcior, ar fi vreo 8 ore. Eu trebuie să ajung în Șaua Terha, deci mai puțin. Hai! În zonă există și Via Maria Terezia, chiar făcut de cei de la Tășuleasa Social. Și niște informații. Să vedem cât merg în paralel cele două trasee. Până acum e bine, că din 100-100 de metri sunt stâlpi din aceștia de lemn, care indică totodată limita fostului Imperiu Habsburgic. Kilometru 2. Mi s-a rupt bățul. Bota mea din lemn de alun. M-a ținut ceva. Hai să găsim alta. Și am impresia că vârful din fața noastră se numește Buba. Cu Buba. Cu veveriță. Ce faci, mă arunci cu ghinde în mine? E îngrozitor de liniște în pădurea asta. Nu tu o păsărică, nu că aș vrea ursuleț, dar nimic. Haha, se văd crestele mai aproape, să fie la ore Pietrosul. Eu o să iau probabil așa. Și ajuns am în Șaua Terha, la o stână și un indicator ce ne spune că traseul mediu de bandă roșie până la vârful Bistricior este de o oră jumătate, pe o distanță de 3,5 km. Ați înțeles? Pe aici se putea ajunge și din satul Colibița, prin Izvorul Lung, urmărind traseul triunghi roșu. De aici până acolo, 3 ore, 12 km. Tot la munte, sus, sus. Wow! Între cele două dealuri se vede acolo mănăstirea de la Piatra Fântânele, de unde am plecat. Dacă vă era dor de jnepeniș, am dat de el. Ne apropiem pe creastă, ușor, ușor. De Șaua Bistricioare. Vârful Bistricioara.
de șnepeniși. Acolo am venit și acolo ne ducem. Hai că nu-i Bistriciorul, e vârful Străcioru, sau, mă rog, ai Strunilor, 1963 de metri. La Bistriciorul nu o să ajungem doar în șa, acolo e vârful și noi din șa o să mergem mai departe. Ne bucurăm de primul vârf din munții Călimani. Și de dealuri împădurite, de munticei împăduriți, numiți Măgure. Se cam lasă frigul. Ok, am ajuns în șaua Bistricior, 1944 de metri. Nu o să mai mergem până în vârf. Ia uite și ceața. Ci continuăm banda roșie spre curmătura Tihului. Nu știu exact cât vom face. Aici ne anunță doar că până pe Pietrosu sunt 15 km, adică 7 ore. Ok. Hai că vine ceața! Aici. Ne și coborăm un pic. Să urcăm iar. Plin de merișoare, de vitamina C. Ați auzit boncănitul cerbului? Me, me, me. Răspunde. Me, me, me. Ce i-ai zis? Păi ce facem, domne? Iar coborăm prin pădure ca să avem ce urca. Eu nu mai înțeleg nimic cu Via Maria Terezia asta, ba apare, ba dispare. Înseamnă că pe alocuri, da, coincide cu traseul de creasă, dar se bagă pici pe colo. Să auzi ceva în pădure. Dacă ești veveriță, arată-te. Dacă ești urs, ascultă-te. Se vede refugiu, am ajuns. Ce drăguț! Păi dacă e lângă pădure, poate o avea și cuptoraș să facem focul. Vedem. Dar nu văd horn. Ce semne vechi, ruginite. Dar se distinge că spre șaua Negoiu, prin Pietrosu, 4:30-5. Asta mâine. La refugiu! Să vedem dacă e apă. Perfect! Avem și izvor. Refugiu cu următura Tihului.
din lemn, pare făcut destul de recent. Uite, și în maghiară. O hartă. Hehe. Și nu-i nimeni. Simplu. Două paturi. Cine se lemn. Ce mi-e în picioare goale. Fierbe apa, așteaptă niște orezel. Și între timp mai luăm un gât de apă tare. Avem puțin. Să ne încălzim. Oricum e fain că nu e altitudine atât de mare, așa că nu o să se lase prea mult frig peste noapte. Am găsit în cabană o pereche de bocanci rupți, dar buni pentru că au șireturi. Și tocmai ieri ce mi s-a rupt un șiret. Așa că facem schimb. Și dacă tot a fiert apa, o folosim la o supă. Ui! Supă asiatică, chicken flavor. Punem piper. Sare. Și niște usturoi. Foarte bună! Mâine ne așteaptă Pietrosul Călimani. Dacă v-a plăcut până acum, vă mulțumesc din suflet că împărtășiți cu prietenii. Cred că cercul a venit atât de aproape. Ne urează noapte bună. A, da, bruma, bruma. A fost frig noaptea. Și încă e. Până iese soarele. Am pus niște ovăz. Ziceam că o să fie mai cald, că nu e un gol alpin, dar a fost frig. Hai că și soarele ajunge și aici imediat.
mulțumesc refugiule. Refugiu Curmătura Tihului. Acum dau seama, suntem deja în județul Mureș, de-aia e scris în maghiară Chistihaniereg ved Cunio. Ok, mergând ne vom încălzi și o să se facă din ce în ce mai cald. Haideți! Unde e soare și căldura. Ha. O mică pauză la Popasul Tudoran. Tipul ăsta e cunoscut pentru că a militat pentru drepturile grănicerilor bistrițeni, el fiind un bistrițean, românilor care apărau granița Imperiului Habsburgic în vremea Mariei Tereza. Mă rog, el a fost tras pe roată împreună cu alți români, dar la un an li s-a dat drepturi. Mulțumită lui, au fost scutiți de anumite impozite și au primit libertate, grănicerii români. Ce bine! Se văd crestele călimanilor! Și azi am întâlnit marcajele de pe Via Terezia. Din nou porția de vitamina C. Merișoare! Am ajuns la o intersecție, Crucea Galbenă duce spre Lunca Bradului și de asemenea sunt 20 de minute spre un refugiu. Dar noi mergem spre Pietrosul Rodnei. Doamne! Dar noi mergem spre Pietrosul Călimani. Foarte bine organizate, marcaje, semne. Cam de la început am tot mers pe limita între județe, căci munții delimitează, sunt granița naturală dintre zone, regiuni, județe, țări de multe ori. Și acum Mureșul, Bistrița Năsăud, ne vom îndrepta mâine spre Harghita și tocmai de aceea sunt semnele bilingve și în română și în maghiară. Cei drept, ungurașii s-au ocupat foarte bine și de refugii, de hărți, de marcaje, trasee. Foarte bine. Felicitări și spărăria. Din nou răscruce de drumuri. Poiana Izvoarele pe banda albastră, dar noi continuăm pe binecunoscuta bandă roșie, traseul de creastă care duce la Pietros, Pietrosul Călimani. Nu facem stânga și dreapta. Hei, uite-l pe frumos, uite-l pe Pietrosul. Am ajuns la piciorul Pietrosului, într-o oră ajungem pe vârf și de aici se coboară pe Cruce Roșie în Gura Haiti. Ce de merișoare am mâncat! Sunt puternic, plin de vitamina C. Ok, hai pe vârf! He, se vede crucea! Un piculeț, un piculeț! Munții Călimani, alături de munții Rodnei, sunt cei mai înalți din Carpații Orientali. Și dacă munții Rodnei sunt cei mai înalți din grupa munților Maramureșului și Bucovinei, Călimanii sunt cei mai înalți din grupa centrală a Orientalilor, supranumită și grupa Carpaților Moldo-Transilvani. Hai să vedem și se pare că nu sunt singur. Da,
mă, azi e sâmbătă. Da, s-a cam lăsat frigul, dar vremea încă e bună de munte. Până acum n-am întâlnit decât acele grupuri în Rodney, la Cabana Gargălău, de polonezi și ucrainieni. Hai să vedem cine se perinde pe aici. Păi și dacă tot îi zice Pietrosu, hai să mergem un pic pe piatră. Hei, mai un pic. Să vedem stânga și o carieră. Ziua bună, poftă bună! Și am ajuns, dragilor, Pietrosu Călimani. O zi splendidă. Fix 2100 de metri. Hai că am întâlnit vreo 3 grupuri. E și weekend și că se ajunge cu mașina, nu știu, undeva aici într-o așa. Un grup chiar era din Lăpuș, de unde am făcut noi provizii și am primit niște brânzică de la domnul Ciprian. Și hai să continuăm Via Carpatica. O să fie șaua Negoiu Unguresc, vârful, și apoi vârful Rețițiș, unde e și o cabană și o stație meteo. Nimeni cu rucsacul mare. În general, priveliștea e pădure, mulți împăduriți. Și bineînțeles, creastă aici. Ziua bună! Salut! Salut! Am ajuns pe Negoiu, nu cel muntenesc de lângă moldoveanu, ci pe Negoiu Unguresc din Călimani, și de aici se vede în toată splendoarea lui chiar și Pietrosu, undeva, uitați acolo, și se vede de asemenea locul unde vreau să ajung. Acolo e Rețițișu, cabana meteo și carieră, nu știu exact, de sulf, de ce, și mă întreb de pe unde vin toți drumeții cu unde lasă ei mașinile. Cred că pe acolo, pe la carieră. Așa am ajuns într-o așa, aici, în buza carierei, unde sunt și 2 ATV-uri, deci niște băieți au venit cu blum blum. Suntem anunțați că mai sunt 2 ore până în vârful Rețițiș, la cabana meteo. Și de aici drumul Maria Tereza duce spre stâncile 12 apostoli și în partea opusă Cruce Roșie, Cruce Albastră spre Lunca Bradului, prin Valea Ilva Mare. Se vede mic acolo vârful Pietrosu. Și cariera. Și aici Rețițișul. Ajungem la stația meteo. Stația meteo Rețițiș. Ce tare! Cred că o să dorm la stația meteo. Trebuie să vină un grup de 4, nu știu dacă vine al 5-lea, dar mi-a zis domnul că afară nu mă lasă, o să fie un loc și pentru mine. Super! Și de aici se vede frumos departe Ceahlău,
Se vede și Hășmașul Mare. Nu știu cât vedeți voi, dar e fain tare.